Alex să-și face provocări nebune unul împreună cu Vlad și cu Ștefan. Hai să începem. Salut! Alexandra te provoacă să mănânci o lămâie. Uite-te ce lămâia. Dar nu mâncam o putea. Bă, tot mănânc. Hai, nu fi fomist acum, dă-ne și nouă. Mănâncă. Așa, noi pregătim pentru ok. Gata, eu cred că ajunge, ai mâncat o lămâie. Ajunge, gata, că până nu dați-o la spital, hai, lasă jos. Băi! Da? Start! A doua provocare, Alexandru Dumitru. Alexandru Dumitru ne provoacă. Vă provoc pe amândoi să luați dropsuri și cola, apoi fiecare câte 3 dropsuri să veți. În fine, băgăm 3 dropsuri în gură și pe cola fără 3 dropsuri. să ne pupuie în gură. Haideți! Uite primul. Lasă-mă, hai bea primul. Dă-să ții. Bă, dă-să ții telefonul. Scoate acum, scoate-l! Scoate-mă din gură! Bă, dar trebuie să ții dropsurile în gură. Hai de mine, bă! Uite-te-mă la drop! Acum filmează Am poza. mâncat de... Acum e rândul lui Vlad. Fără să închizi vreun trozor, dă mie telefon. Legos, ai murdă telefon. Start! Te provoc pe tine, Alex, să... Aolo, ok. Să spargem niște lămâi. Pune stop la asta. Stai puțin, să se vadă și chestia asta. Filmește? Da. Am băgat aici ăsta. Și. Aoleu. Dă-mă cu apă. Ia, bă. Următoarea. Ia zi, Rupă Godi. și pe asta. Mâna mea. Doamne! Hai, mă. Aoleu. Băi. Gata, bă, cred că ajunge, gata. Da, mă, bagă! Bagă pe toate acum, da? Gata, bă. Ok, ajunge. Aruncă-o. Săraca natură. Aoleu. O, și godoghie asta. O, și godoghie. Da, să mă ajunge. Face bubuci. Acum avea. Bă, tot de să-l bei, pe tot. N-a zis, mă, pe tot. Ba da. Bă, tu vezi cât e aici. Îl beau eu dacă nu bei tu. Hai, mă, bagă. Hai, dacă nu bei pe tot, îl beau eu. Aoleu, ia-te-l, bă. Gata, hai-te. Vă provoc să treceți pe trecerea pietonii în timp ce faceți Gangnam Style. Acum trebuie să așteptăm să crească așa. Hai. De lucrul ăsta. Facem Gangnam Style. Oprește video și ia. Andica, guarda la... Gata.